câteva minute, mai bine zis. Ca să concludem conferința anterioară despre partea comportamentală a rețelelor sociale, ținând cont de bilețele pe care le-ați adus aici domnului conferințiar. 2 minute, mai puțin de 2 minute. Vreau să vă citesc câte ceva din ce am primit scris pe bilețele și vă mulțumesc tuturor. Vreau să am o afacere proprie, își dorește cineva. Pentru asta, o rețea socială cum e LinkedIn-ul este fabulos de utilă. E mult mai ușor să faci o afacere de succes astăzi decât era cu 20 de ani în România, dacă folosești rețeaua asta socială. Altcineva spune: vreau să dobândesc echilibru între ce trebuie și ce îmi place să fac. Ceea ce e o întreprindere foarte dificilă și rețelele sociale sau Facebook-ul nu sunt deloc de ajutor pentru asta. Cuțitul poate fi folosit bine sau rău. Altcineva: vreau să fac un dulap. Pentru asta, nu exagerez, Facebook e fabulos. Poți să găsești tutoriale excepționale filmate, înveți cum să faci un dulap, e extraordinar pentru așa ceva. Vorbesc serios. Altcineva spune: îmi doresc cu ajutorul lui Dumnezeu să fiu o soție bună, o mamă bună, o soacră bună, o bunică bună, o soră bună, o cumnată bună, o prietenă bună, o vecină bună. O persoană care își face treaba cu demnitate și în orice împrejurare. Dacă reușești să faci toate astea, nu-ți mai rămâne timp deloc pentru rețelele sociale. Deci iar nu sunt de folos. Altcineva spune: visul meu e să am o familie și un serviciu bun. E ceva ce nu am spus, dar să știți că am constatat tot mai des că adolescenții și tinerii și foarte multe familii reușite, tinerii între ei se întâlnesc fie pe Facebook, fie oricum pe internet, pe o rețea socială. Și asta nu e întotdeauna rău. Uneori e rău, alteori e bine. E ca în viață. E doar un alt canal de comunicare. Și ultima pe care am vrut să vă citesc, ultimul bilețel, mi se pare foarte important. Și poate greșesc, dar așa cred eu. Cred că e prea puțin folosit internetul și rețelele sociale la adevăratul lor potențial pentru asta, ce vă citesc de pe bilețel. Să merg în misiune, dedicându-mă celor săraci. Probabil că nu a existat în istoria lumii, de la Gutenberg încoace, un instrument de evangelizare și de a merge în misiune mai eficient și mai bun decât rețelele sociale, dacă sunt folosite inteligent și cu sinceritate. Și pentru bilețelul ăsta, orice rețea socială e absolut extraordinar de util. Mulțumesc frumos pentru toate! Mulțumim încă o dată domnului pentru conferința așa de interesantă pe care ne-a prezentat-o. Se vede că îi place să facă lucrurile foarte bine, de la început până la capăt. Este unul din motivele pentru care l-am invitat, citind articole de pe Hotmos și de pe alte site-uri de socializare. Acum, aș vrea să vă prezint un prieten drag al provinciei noastre și al institutului nostru, Excelența sa Patrick Kelly, arhiepiscop emerit de Liverpool. Excelența, mi permette di dire qualcosa sul suo curriculum? A studiat teologia sistematică la Oxford Seminary, în Anglia, și a devenit rectorul acestuia în anul 1978. La 9 martie 1984 a fost numit episcop de Salford de către Papa Ioan Paul al II-lea. A fost consacrat episcop la 3 aprilie de episcopul Thomas Holland cu arhiepiscopii Derek Warlock și Maurice Couve de Mourville, în calitate de consacratori.
Excelența sa a fost numită arhiepiscop de Liverpool de către Papa Ioan Paul al II-lea la 21 mai 1996. Este membru al Consiliului Pontifical pentru Dialogul Interreligios, condus de Cardinalul Charles. De 20 de ani a însoțit în fiecare an un grup de episcopi în Țara Sfântă. Este și președintele Fundației Internaționale în serviciul surzilor. Sua Eccellenza, ringraziamo per la sua presenza e adesso la invitiamo a presentare la sua conferenza. Textul este deja tradus. Va prezenta în limba engleză și o să urmărim cu atenție textul tradus în limba română. I want to share with you the influences on me between the age of 16 and 24, for which I constantly give thanks to God, for I didn't choose any of them. I did not insinuate myself by my own planning, preferences, and least of all, thanks be to God, ambition into the path of any of these influences. They were just there, or more accurately, certain people were just there. And with fear and trembling in a Franciscan context, but reassured by the fact we now have a Pope who is indeed a Jesuit, but deliberately chose to be called Francis, I must acknowledge above all the influence on me of that family given to us by St. Ignatius Loyola. From the age of 11, I attended a Jesuit high school, and then from 1955 till 1964, I studied at the Jesuit University in Rome, the Gregorian University. But beside the formal academic training, and again largely because of Jesuit priests, I was introduced to, for example, St. Teresa of Avila and the Way of Perfection, invited to enter into the interior castle, encouraged to risk reading St. John of the Cross. I was inspired, therefore, by all of this into serious discernment of the will of God. And that always means to accept a daily conversion of mind and heart and spirit. I say that because to be perfect is to have changed often. As an indication as to where this time I share with you will take us, you might already have felt how often words suggesting journey, travelling, pilgrims and conversion are emerging in what I put before you. And I am convinced this is the challenge, the responsibility, the gift we must make sure we share with people between the ages of 16 to 24. It's the time of the most exciting journey in their life. And strangely, the one thing that can block that journey, and it may sound odd perhaps in Romanian as it does in English, the one thing that can block the journey is nothing. Nothing is very, very dangerous. If we allow young people to live with fanciful dreams, if, and perhaps a dialogue with our previous speaker, a very wise American Protestant writer noted, sadly, so many young people increasingly nourishingly feed on the world of virtual reality. The virtual, not the real. We encourage them to escape from today and history and the story and the challenge of tomorrow.
In other words, if we are going to go on a journey, we need an horizon. We need a decisive direction, or literally nothing will suffocate us and kill us in body, mind, and spirit. I share with you first one very specific example of a liberating moment for me. We were studying the Gospel according to St. John. Our professor was more than 70 years old. One Monday morning, he began his lecture by saying, "Cross out all the notes from the last 3 lectures." Since Friday, I have read again all the works attributed to St. John, and I am certain when St. John wants to say with, he uses the Greek word para. But when he uses the word pros, he means towards. He means a journey. He means relationship. He means dynamism and excitement. So the beginning of St. John's Gospel declares, "In the beginning was the Word, and the Word was towards God." He then spent the next week of lectures spelling out the implications of that affirmation. It means our God is not a boring, isolated monad. Our God is not a motionless, static 3. In God there's movement, there's dance. There is ever new manifestation of knowing and loving and giving and receiving from one another. And it is that journey which has become flesh and pitched his tent among us. And tents are for travellers. Tents are for people heading to somewhere else or someone else. And that is why John's Gospel is set out as a series of journeys. The greatest, I'm ascending to my Father and your Father, to my God and your God. And then all things were made through him. That is, all things were made through him who is dynamic, who is an adventure, who is onwards. All creation is dynamic. No wonder a lady I believe is a great theologian in the United States, Elizabeth Johnson, wrote a book called Ask the Beasts. Darwin, that is evolution, and the God of love. Evolution makes sense because the whole of the universe was created through him who is towards the Father. And above all, we ourselves are immersed into an upwards, onwards call. And we find ourselves naming the place where we place the consecrated bread, a tabernacle, a tent. It is always not just at the hour of our death, that it is viaticum, food for journey, way bread. In the words of Pope Benedict, the Eucharist draws us into Jesus' act of self-oblation, more than just statically receiving the incarnate Logos. We enter into the very dynamic of his self-giving. And so, an abiding blessing for me was this: to receive light, wisdom, in the fact that a priest 70 years old was still learning, still discovering, still sharing new life. Things both old and new. So when I found myself involved in formation, I made sure my students were very clear
that none of them could ever say at the end of my course, "We have done theology." I'd give them a little introduction. It was always work in progress. I recall how the Gregorian University once described that when we give somebody a doctorate, all it is permission to read safely by yourself, not to teach. You are still learning. So to the 16 to 24 years. Whenever anyone in the glorious adolescent years has asked my advice about their next step, especially in terms of study, if university is an option, seize it, and opt for the area which fascinates you, which excites you. Only such a choice will make you work really hard till your head is aching. Because such fascination emerges from our personal, utterly unique desire to know, to encounter the radically other. I'd say never choose according to a job, still less according to income or what is fashionable this year. And it is certain, a mind and heart, a spirit stretched, shaped, converted, renewed by the challenge of what draws me on beyond where I am, means that I can then, in a relatively short time, be adjusted to whatever employment, calling, vocation crosses my path. The one hurdle, anyone whom I interviewed who was considering whether to offer to go forward towards priesthood, I insisted, prove to me that the last thing you were doing really excited you. In other words, are you dead or alive? To put it another way, I wanted to insist that there was life there, vitality. This charter, for those precious years, reflects the inscription in the dining room of St. Mary's Seminary near Birmingham, where for 18 years I was privileged to be involved in the formation of future priests. The words in Latin, "Dar sapienti occasionem et audeti e sapientia." Give instruction to the wise, and they will become still wiser. The best English translation notes the word instruction isn't in the original text, so it can just be give the wise person the opportunity, in whatever form it comes, and they will grow in wisdom. And such an attitude is fitting for disciples of Jesus, because he teaches us, when the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak. He is Samuel. Jesus tells us of the Spirit who listens and who hears and who leads us onwards into all truth. It is rather like the depth of the Franciscan obediencia et pax. And we often fail to notice how our Lord himself describes himself as the perfect disciple. Truly, truly I say to you, the Son can do nothing of his own accord, but only what he sees the Father doing. For whatever he does, the Son does likewise. And the final words in St. John's Gospel about our Lord's public ministry, "What I say therefore, I say as the Father has bidden me." I recommend to you that we hold those words about Jesus only doing what he sees the Father's doing whenever we look upon the cross or ponder the meaning of the stigmata in St. Francis.
I know there was a heresy called passionism. Forget it this morning. I always sail close to heresy. There's an amazing statement. Look at the cross and hear Jesus say, I can only do what I see the Father doing. What? Crucified? He said it. I didn't. But you've got to look at the cross with those words, I think. And then our utterly personal, unrestricted desire to know will inspire us to keep on asking, to seek, to knock, persistently, insistently, and let us say impertinently and fearlessly. I am always rejoiced when people are asking questions. Then I have no fear. Asking questions, there's discipleship. And ultimately, the only adequate response from God to all our seeking and knocking is the Holy Spirit, the disciple spirit. The Father will give you the Spirit. And who is the Spirit? He doesn't answer our questions. He gives us new questions. He doesn't solve the problem. He said, come on, we've further to go. I think of the night when Pope Benedict stood on the balcony outside St. Peter's, and to my delight, as a child of the 1960s, his final words were, allora andiamo avanti. Andiamo avanti. That is the call of the Council. La chiamata del Concilio Vaticano II era andiamo avanti. And generous, sustained studies will lead us to meet, to encounter, to embrace what is until then other, strange, even alien to us. But since all things were made through him, and since in him, that is in him crucified, all things hold together, that is, do not disintegrate and fall apart into meaningless and futility and chaos, any serious studies will also lead us to him, or to that which is found in these words. Non mi stancherò di ripetere quelle parole di Benedetto XVI che ci ducono al centro del Vangelo. All'inizio dell'essere cristiano non c'è una decisione etica o una grande idea, bensì l'incontro con un avvenimento, con una persona che dà alla vita un nuovo orizzonte e con ciò la direzione decisiva. Papa Francesco e Papa Benedetto. Io so, il mondo vuole separare, non è possibile. Non è possibile. Deus Caritas, Gaudium Evangelii, una parola, io credo. In the end, if we study, it doesn't matter what it is, we shall always be led with our gifts and find the radically other, the holy, as the wise men did. Why? Because Mary, whom we now title the seat of wisdom, always kept all these things, pondering them in her heart. Have been assured, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called Holy, the Son of God. Holy means other. Let's dare to say the alien, perhaps the one we were not looking for. But all serious study leads us to meet the other. And for me, an authentic university enables faculty to challenge faculty, discipline to give to and receive from other disciplines. So Pope Francis declared in Brazil, the word for tomorrow is dialogue, dialogue, dialogue. And I believe, not least for us, dialogue with physics, with cosmology, with astronomy, with pure mathematics, will very fruitfully challenge and question a faith which is about a single event on a small hill
on the Friday afternoon in spring. We need the challenge of the vastness of the store of the universe. Otherwise, what we try to share with others, that is simply ridiculous. You must have dialogue with these other disciplines. Otherwise, we'll go nowhere. Again, I would always argue we need dialogue with literature and music, because they will enrich and gladden a faith which has the mission to promote the well-being in body, mind and spirit of every child, woman and man, and indeed of all creation. I don't believe in saving souls. It's about wholeness of body, mind and spirit and the whole of creation. Therefore, a wholesome curriculum must have music and poetry and the arts. Otherwise, we cannot feel. And one characteristic of both Pope Benedict and Pope Francis is this. First of all, they were both serene in their faith. And that meant two things. They discerned always the convictions which touch the well-being of every man, woman and child, for which, therefore, an authentic disciple must be willing to die. But also with that clarity goes this, a thought through, conscious awareness of those very precious ways which may only belong for some times and some places. That is a very searching activity. That which is for always and everywhere, and that which is wonderfully good, let us say in England in the 19th century, or wonderfully good in Romania now, but we may drop it tomorrow. If we impose those things, we are creating problems for the future. Pope Francis of Benedict is always very clear about those, very, very clear. But there's something else about it. Pope Benedict and Pope Francis are also serene in their theology. They know they have never run away from any question. So they are serene when they receive questions from whoever about whatever, and especially from young people. They are aware that a kindly light has led them so far, and they have never come to what is partial or absurd or irrational or darkness, but only new invitations to allow the Spirit to lead them on into ever wiser love, loving wisdom, and to understand generous love. Such formation of body, mind and spirit literally exhausts us. Exhaust in English means takes us out of ourselves. It heals us of that which is just self-referential, the word which Pope Francis does not like. Anything self-referential kills. No, we have to be exhausted, taken out of ourselves. And I believe great art exhausts us. As Lucian can testify how exhausted we would be if we received a great Shostakovich or Mahler symphony played by Liverpool's Philharmonic Orchestra when conducted by the amazing Russian Vasily Petrenko. Exhausted at the end, not entertained, not amused, virtual reality, but plunged into reality. Again, I doubt if anybody would come out of witnessing Hamlet at Stratford-upon-Avon and not be exhausted, realizing there's so much more in life, having to return again and again. Time now to introduce the master to whom I'm most under God indebted, Bernard Lonergan of the Society of Jesus. As a young man, he had listened to his parents describing the Great Depression of the 1930s, and he became convinced the problem was not mathematics or politics or banking or finance,
but that those responsible for these affairs didn't know how to think straight. Their malaise was epistemological, philosophical. From that emerged his lifelong ceaseless journey into conversion of mind and heart, to be liberated from the partial, the stupid, the irrational, the irresponsible. Freedom formed by rejecting every form of bias, personal bias, religious bias, racial bias, national bias, and instead consistent fidelity to the pure, unrestricted desire to know. He became an outstanding economist, philosopher, and theologian. And in simple honesty, I came to the same conclusion about the so-called financial experts some years ago. And the very day I was preparing this, it happened again. I was listening to a financier who is probably paid hundreds of thousands of sterling pounds every year for his great work. And he started describing of how, at the time of the recent banking crisis, the Bank of England bought government bonds, whatever they are, and other stuff. That was the word, other stuff. Now, that is stuff. The chairs you're sitting on is stuff. But to the best of my knowledge, there are no big stores in London full of stuff that belongs to the Bank of England. He did not know what he was talking about. And then he started using the word billion. I'm convinced most people use the word billion. It has no content at all. It means more than we could spend or more than we can imagine. In other words, in the financial world at this time, the emperor is not wearing any clothes at all. It is all a frightening game. And once somebody starts questioning it, it will come crashing down. And I think that if I said that the word billion is a metaphor, I say that's an insult to great people of literature who know what a metaphor really is and use it to enlighten, not to obscure. I immediately share with you Bernard Lonergan's description of what is specific to being human. He used to say, when a cabbage has nothing to do, it just grows. When a dog has nothing to do, it sleeps. But when human beings have nothing to do, they ask questions. I would add, especially if we will set them free in the glorious years between 16 and 24. God forbid the Synod about young people gives answers. We don't want answers. We want to set them free to ask questions. We may begin to see some consequences from all this. For example, I was always clear students with greater capacity to observe, to question, to judge and to act needed more time for studies than those with less skills. It's quite false to say the intelligent need less time to study, because intelligence means they've got more questions to ask. Quite different. Turn it upside down. They'll have questions to ask, because their minds will be more restless. And above all, I always beg people, never imagine the point of your studies is to satisfy an exam set by somebody else. Usually set with such questions they can easily mark it without having to give much thought to it. I used to say to students whom I examined, please, when it comes to exams, do not bore me. I know what I said. Entertain me. Show the questions you've got. And then we really go places. So, again, I want to suggest to you that the goal, for example, of studying mathematics is to form mathematicians, not to learn certain formulae. The role of studying philosophy is to become philosophers.
the goal of studying theology to become theologians. And perhaps most of all, and the most difficult question in our country, the study of history is not to learn certain dates and kings and monarchs and governments. It's to become historians, those who know how to read the currents of history and see whether they're still there today. You become historical in your outlook. Only space enables those with the discernible gifts of mind and heart to become the blessed ones, and the ones who bless all their sisters and brothers. This all means, of course, we've got to be very, very clear about who we are. We are a body. Our gifts are not for ourselves. They're not self-referential. Our gifts are for us to bless others with. And we need always to remember, and in the body to which you and I belong, the weakest members are indispensable. We believe not in elitism, but in election. It's true of the religious life. Not chosen and set apart, chosen for others. We're not superior to them. Nobody is superior and inferior in the body of Christ. We're all equally members, all equally needed, and all equally needed. And that's why, again, one of my great convictions was revision, with which every academic year ends. What a terrible waste of time it is, especially around about 16, 17, 18, to experience just to go through the whole stuff again, with nothing new, nothing fresh. It's useless. It's an insult. Revision must be revisiting, seeing it again in a new light, because it's now seen in the light of a wider perspective. I want to, I think I'll move on quickly. Can I jump? Yes, I'll try to get, and you can qualify me. I want to offer now another piece of Bernadin Duma. We used to say to us, beware the person of one book. But that he didn't mean, beware a person who's only read one book because they'll be narrow-minded. But if you meet somebody who's read one great author, then if you're in conversation with them, they'll be in total control. Interestingly, he himself did his doctoral thesis on one word in the writings of St. Thomas Aquinas. The word was verbum, word. Just one word. But he would insist, a book especially which reveals the author making a journey, struggling to be changed, to have the space, to understand, to be attentive, to have sound judgment, to be responsible. A book like that changes us profoundly. Great books do not hand on to us content, they share with us a journey. I'll give you some of my one books, just to show how varied they can be. First of all, I've got to mention Bernadin himself, to sit at his feet as he guided us to ponder the God who is one and three, and the Word become flesh. But it was a journey. He kept insisting, first of all in the scriptures, and then in all the great thinkers, over and over again, the wineskin burst because the Word was so great. It's the story of having to say, I must move on. I must go on in my journey. The other books I choose, one, Alan Lewis, Between Cross and Resurrection, A Theology of Holy Saturday. I think it's the best book I've ever read. The Theology of Holy Saturday, The Descent into Hell, a theme to which Pope Benedict returned more than once. I am more and more convinced the key to Easter Day is Holy Saturday. I don't mean the vigil. I mean the silence between Good Friday and the Saturday night. Unless we know how to keep that day, we have no idea why we sing Alleluia. The theology of Holy Saturday. Put it another way, we're told in the great parable of our Lord,
the young son went into a far country. The older son stayed at home. In the story by which you and I live, we, the younger children, went into a very far country. Indeed, we descended into many hells. The older son didn't stay at home. As Pope Benedict put it, he leapt to his feet and descended into our hells. That's who we are. By contrast, another book, Roger Scruton and the Ring of Truth, The Wisdom of Wagner's Ring of the Nibelung. Marvellous book. But my problem is I cannot play the piano well, and I need to be able to play the music to appreciate the book. And thanks be to God, a few months ago, I found myself sailing on the River Rhine, reading that book. I made Siegfried's journey my own. I'm different because of it. I can't tell you the content. No, it wasn't that sort of book. It changed me, not little bits up here on a card index. That's quite different, quite different. And interestingly, again, it's just me, and it's only throw it if it's not useful. I found I couldn't have read any of those books effectively on a Kindle. Usually, I need to sit at a table with a book on a reading desk with a pencil, either scribbling in the book or writing my own notes. And often my own notes are longer than the original book. But any book I can't read like that, I don't bother reading, because it's not taking me anywhere. It doesn't grab me. And I want to give to you the method, the overarching attitude, the consistent journey which will help us to accomplish fidelity to our personal, unique, unrestricted desire to know, especially in the springtime, which is 16 to 24 years. And I think this will fit with what you were sharing with us. I think it will. And Bernadin didn't hesitate to call about this not as a method, but the method for any work area of research or study. Big claim. But if I give you his 4 guiding principles and immediately give the opposite, you realize there isn't an alternative. First commandment, be attentive to all the data. Well, if you don't do that, if you just ignore the data, you're in trouble. Doesn't matter if you're studying nuclear physics, history, doesn't matter. It's silly. Second, be intelligent. Ask questions. The alternative, be stupid. Third, be rational. Come to sound judgments. The alternative, be irrational. That's not going to take you very far. And finally, be responsible. Make decisions in the light of sound judgments, whatever the cost to you and all your preferences. The opposite of being responsible is irresponsible. Let's look at them just very briefly. First of all, the precept, be attentive. I often think this is one quality in our Lord himself which we fail to recognize and to imitate. Our Lord was always noticing and observing and aware. That explains why no one forgot what it was like when he gave thanks before eating bread and wine. It wasn't like you and me, just a perfunctory word. He really understood what bread and wine were and how they were there. And his giving thanks made a huge impression. Again, it's the secret of all his great parables. One of our English translations of one of them has the words, imagine a sower going out to sow the seed. The Greek is idu. Look at that sower watching, he's over there. See what he's doing. Look, see. Interestingly, from our own country, I'm sure you would name your own from Romania, I read books about both Charles Dickens and Shakespeare that said the secret of their wonderful writing is not imagination, but observation. They saw things as nobody else did. They were attentive. And this, though, it's not easy to be attentive. For example, our senses are very selective. For example,
in a busy room like this, if we'd all been talking and gathered around, if you were at that end of the room and somebody at this end used your name, you would hear it from that end of the room. Our ears pick out our own name, even in a crowded, noisy room. They're very selective because basically, I think it was implied in your words, we are selfish. We pick out our own name. Or again, if you open a newspaper, your eyes pick out immediately the thing you're already interested in. Not the biggest print or the biggest picture. It's very difficult to be attentive to all the data. And I think not least, it's a real challenge if we're going to be true to the great social encyclicals of from Rerum Novarum through to Laudato Si' Pope Francis, and especially at the centre, Pope Benedict's Caritas in Veritate, which I translate as concern grounded in assured comprehension of the real. Charity is too weak, charity is a bit soft, but concern. To be concerned, which is rooted in the assured comprehension of what is real. One challenge I give myself when I was involved in justice and peace, I had to learn not to rely on television news, because I discovered if I then listened to radio news, the choice of the main subjects was not the importance of the event, but the quality of the picture. News has become entertainment if you're not careful, especially if the news channels are controlled by some vested interest. So I say to people, for myself at home, I lie on Radio 4, more especially the BBC World Service, and I'm told Al Jazeera. You're more likely to get what's true there than CNN. But it's a challenge, it's hard work. And the other thing I've done for many years, I've subscribed to the magazine called The Economist. I don't agree with all its analyses, but it at least keeps my antennae twitching as to what's going on around. And I forget all the other papers. I don't buy them, can't be bothered, waste of time. So be attentive, then be intelligent. That is, don't just say that's how things are, but ask, why are they like this? Must they be like this? Does it make sense? Is this all for the well-being of every one of us and for the whole of creation, or should it all be different? And another very valuable discovery is this. Data, situations which are the result of people in the past not being attentive to all the facts, not asking questions, being irrational and responsible, all such situations defy all attempts to understand them or to analyse them. The classic example, I've seen it with Lucy in Bucharest, the traffic is simply absurd. There's no good analysing it. It's built on a lie that all of us can take my car where I want it anytime. Nonsense. So it's no good setting up a committee to need more flyovers. It can't be done. Absurd situations are simply absurd. All you can do is repent. That's all you can do. You've got to say, well, where did we go wrong? I think that's absolutely important. And another very important thing for us as disciples of our Lord, those things which are absurd cannot be excused. Excused, ex causis. Cannot be interpreted by looking at rational, coherent explanations. And sin is the ultimate absurdity. The ultimate failure to notice, to see what makes sense, to respond to what's really needed, and to act selflessly. And that's why sin can only be met by that extraordinary, divine, creative reality called forgiveness. Forgiveness is not the same as excuse. Forgiveness says what you did is inexcusable. It was appalling, it was bad, and will be bad for all eternity. But I refuse to be held bound by that moment. Forgiveness is the nearest thing I know to creation out of nothing. It creates something quite new. Think of the book of Revelation. Behold, I make all things new. That's forgiveness. And again, mercy, therefore, great theme of Pope Francis, mercy cannot be compelled, can't be constrained,
can't be explained. As I heard at Stratford early this year from Portia, the quality of mercy is not strength. It droppeth as the gentle rain from heaven upon the earth beneath. Rational. A sure way to grow in authenticity is the wisdom to recognise and analyse our bad calls from the past. Why did I get it so wrong? And it can be something like, I thought, well, I can't remember. I didn't bother to turn over that next page telling me about the situation. I cut it off short. Or there was a little question here somewhere bothering me, and I thought, well, forget that. I'll just stay. I'll make my decision now. It's always refusing to be attentive, to ask questions, to make a sound judgment. And I'll give you one example, a very personal one to me, which I regret. When I first became a bishop in 1984, in the diocese where I was appointed, my predecessor would not allow Mass on Saturday evening for Sunday. The priest came to me, and the great phrase, I'm sure it's our provincial findings are saying, when anybody comes and said to a bishop, everybody's saying, you know, it means me and my best friend, and probably not him. But the priest came and said, everybody wants Saturday evening Mass, because people are going to the diocese roundabout and we're losing them. So, in this way gets another problem, because of a bias to prove I was a modern bishop, without looking into the facts, I said yes. If I'd only waited and looked at the facts, I would have discovered that until that regrettable day, the percentage of people going to Mass in that diocese was higher than any other in the country. Why? If that were my next question, I would have discovered, once you put on Saturday evening Mass, and the same had happened when a few years earlier we put on Sunday evening Mass, people got the impression there's always a Mass to fit in with everything else I want to do. So if I can't fit it in this Sunday, it doesn't really matter. Father would have gladly said Mass for me and my family at 4:30 in the afternoon if he'd known we were going horse riding or shopping. So this idiot wasn't attentive, didn't ask enough questions, made a judgment emerging from inadequacy, and was responsible for about 3 weeks for a 10% decline in Mass attendance. Not a bad result. And you've got your own, you've all got your own. It's very, I like the American phrase, a bad call. Those things which have been bad calls, they are very, very revealing. And then finally, be responsible. Bernard Lonergan insists that faced with so many signs of decline in our society, a religion, such as that flowing from the pierced side of Jesus, which promotes moving beyond what is self-referential, beyond justice, to self-sacrificing love, can understand and discern the underlying issues, can heal and raise up society and the whole planet. Against the background of the blessings Father Lucian, Conventual Friar, brought to me, I can only end with this. To be responsible needs massive self-sacrificing love to implement in every home, family, school, parish, community, order, congregation, diocese, the charter, which I'm convinced is the charter for our time, rooted in the stigmatized poor man of Assisi, spelled out for us in Pope Francis Laudato Si. Merci. Thank you. Mulțumim. Mulțumim frumos pentru această conferință, care este o lecție de viață pentru fiecare dintre noi. Am ținut multe reflexii importante care ne pot ajuta să avem un discernământ
corect în multe situații în care ne aflăm. Printre altele, este vorba de o analiză teologică fină a discernământului vocațional, mai ales că Excelența sa, timp de 18 ani, a desfășurat activitatea de formator al preoților. A subliniat rolul important al Duhului Sfânt de a conduce, a călăuzi vocația unui tânăr. Apoi necesitatea dialogului credinței cu celelalte discipline umane pentru a alimenta credința cu misiunea de a promova starea de bine, bunăstarea, trupul, mintea și spiritul fiecărei persoane. Să nu ne fie teamă de realitate, să încercăm să evităm lumea virtuală care are și această menire de a ne prinde, de a ne captura atenția și de a ne plonja în realitate. A fost expresia excelenței sale. Apoi, îi mulțumim pentru o metodă pe care ne-a prezentat-o și pentru a face lecturi bune și ne-a prezentat 4 principii foarte importante de reținut. Să fim atenți la toate datele conținute în lectura respectivă, să fim inteligenți, să avem curajul să ne întrebăm ce are sens și ce nu are sens, să fim raționali, pentru că a fi rațional este calea sigură spre autenticitate și să nu lăsăm ca alții să gândească în locul nostru, să avem capacitatea de a gândi, reflecta cu mintea noastră și în cele din urmă să fim responsabili de ceea ce citim, de informațiile pe care le primim și pentru aceasta e nevoie de multă dragoste care se sacrifică, a afirmat Excelența sa. Grație, Excelența, per questa conferință. Veramente molto interesante, come una lezione di vita per ciascuno di noi. Acum să-i dau cuvântul Părintele Iulian Faraonu, care vrea să ne adreseze 2 cuvinte și vrea să ne părăsească un pic. De aceea ne permitem să ne adreseze 2 cuvinte. În primul rând, vreau să mulțumesc pentru oportunitatea aceasta de a ține o conferință la Seminarul Franciscan din Roma. Mulțumesc organizatorilor pentru provincia, pentru invitație. Chiar am fost onorat, m-am bucurat să fiu aici. Și apoi, nu aș vrea să plec fără să vă las un gând. Mă gândeam că e nevoie de o sinteză de concluzie. A fost o conferință lungă, cu multe elemente acolo. Mă gândeam să mai comprim, să sintetizez. E un gând care se transformă în 2 gânduri, de fapt. Samuel a fost omul care a întâlnit pe Dumnezeu. Numele lui Samuel este chiar legat de divinitate. Este un nume teoforic, ziceam. Shemuel, numele este Dumnezeu. Sau Dumnezeu ascultă. Sau omul care îl ascultă pe Dumnezeu. Samuel este omul care l-a întâlnit pe Dumnezeu. Este primul gând pe care doresc să-l las acum la final. Și e o provocare și pentru noi, în ce măsură l-am întâlnit pe Dumnezeu în viața noastră. Dacă ne întâlnim cu Dumnezeu, cum reacționăm, cum procedăm, unde îl găsim pe Dumnezeu, că în Biblie marea provocare este aceea de a găsi locul potrivit al întâlnirii cu Dumnezeu. În Biblie nu sunt atei. Dumnezeu există pentru omul biblic. Nu are cum să fie un om ateu. Este un nebun cel care neagă existența lui Dumnezeu. Dar marea întrebare, marea provocare este unde îl pot întâlni pe Dumnezeu. Și cum îl pot întâlni pe Dumnezeu? Practic, și asta este o formă de discernământ. O să fim oameni care să-L întâlnim pe Dumnezeu. Și apoi, a doilea gând, tot despre Samuel. Samuel a fost omul care a ascultat și a slujit cuvântul. Omul ascultării și al slujirii. Vedeți, și astăzi au fost foarte multe cuvinte. De dimineață până acum, doar cuvinte. Cuvinte. Rețelele de socializare sunt tot prin cuvinte. Adică pe Facebook, pe Instagram, mai sunt și imagini, ce drept, dar la bază sunt cuvinte. Noi folosim o sumedenie de cuvinte. Pe unde mergem, cuvinte.
Cuvântul care are o funcție informativă, primim foarte multe informații, cunoștințe prin cuvinte, are și o funcție expresivă și una, de asemenea, apelativă, ne cheamă, ne convoacă la comuniune. Noi să încercăm să analizăm în ce măsură discernem Cuvântul lui Dumnezeu, în ce măsură suntem oameni care ascultăm Cuvântul și slujim Cuvântul. Aceste două gânduri vreau să las, vă mulțumesc încă o dată și succes în continuare la celelalte. Dacă sunt întrebări așa, mai rămân 15 minute de acum, după ce o să fie Părintele Afrenţoae, Părintele Clopoțel, experți în Sfânta Scriptură. În următoarele 15 minute, vă rog să adresați întrebările voastre invitațiilor noștri, în așa fel încât să aprofundăm ceea ce a mai rămas de, să zicem, de clarificat și să plecăm cu lecția învățată, dacă se poate de aici, pentru că au fost ca niște flash-uri, niște lecții care ne-au fost prezentate și din care ar trebui să plecăm cu idei motivaționale, care să ne motiveze discernământul de fiecare zi. Mai întâi, pentru Părintele Iulian Faraoanu, dacă există o întrebare. Aș vrea să-i mulțumesc Părintelui Iulian și în același timp, făcând legătură și cu ceea ce a spus domnul Vlad Mixici, aș vrea să-i adresez întrebarea: cât de liber a fost Samuel în a alege, ținând cont de contextul în care se afla și faptul că mama lui l-a dus acolo, iar Biblia nu spune dacă a cerut părerea să-l ducă la templul din Shiloh. Pur și simplu a dus și l-a prezentat. Era un jurământ al mamei făcut Domnului: dacă îi dă un copil, îl duce la Domnul. Deci, aici Samuel, libertatea lui unde se găsește și răspunsul pe care l-a dat, dacă într-adevăr l-a făcut un om autentic și liber. Bun, acum au fost multe studii despre Samuel, psihologia personajului, dacă cum a trăit el experiența asta întâlnirii cu Dumnezeu, dacă într-adevăr a fost liber sau nu. De mic copil a fost consacrat acolo la templu, a fost nazirem, nu? A făcut votul naziremului. Și mama l-a prezentat la templu și venea în fiecare an și îl vizita, din când în când acea câte o haină, ca să aibă contact cu părinții. Eu consider că Samuel este un personaj complex. Libertatea sa, cu siguranță, a fost că putea să nu răspundă la invitația lui Dumnezeu. Adică a avut libertate în decizia sa, în răspunsul pe care l-a adresat lui Dumnezeu. Un prim punct. Și apoi este foarte important mediul în care trăim. Pentru un discernământ, realitățile spirituale, dacă Samuel a fost la templu, înseamnă că a trăit în mediul ăsta spiritual, realitățile dumnezeiești, cele spirituale. Și asta își pune amprentă, cu siguranță, că să ascultăm vocea lui Dumnezeu, e nevoie să avem un contact, să fim conectați, că asta era și ideea, conectați cu divinitatea, cu realitățile spirituale. Cu siguranță să ascultăm vocea lui Dumnezeu într-un context mai spiritual, să zicem, cum era cazul lui Samuel. Dau un exemplu, dacă este muzică de discotecă, dacă stăm prin cluburi, acolo nu știu cât se aude glasul lui Dumnezeu. Se aude, poate, cu timpul, dar e mai greu să-l discerni. Când cineva stă într-un mediu liniștit, când e tăcere, liniște, când e un context spiritual, templu, sanctuar, cult, atunci, cu siguranță, se poate auzi mai ușor, se poate discerne mai simplu glasul lui Dumnezeu. În concluzie, Samuel, eu cred că a fost liber atunci când a răspuns lui Dumnezeu. A fost ajutat și de către un însoțitor, pentru că el l-a ajutat să discearnă care este glasul lui Dumnezeu. A avut și el un parcurs de ucenic.
Și apoi, importanța contextului. Cum spunea și domnul Vlad Mixici, contextul este fundamental. Ne influențează mediul în care trăim. În ceea ce privește vocația noastră, organizarea vieții. Mulțumim frumos pentru răspuns. Există alte întrebări pentru Părintele Iulian? Am ascultat foarte mult, mi-a plăcut foarte mult felul cum a fost prezentat Samuel și am observat un lucru. Samuel a avut un intermediar pe el când s-a adresat lui Dumnezeu. Și a fost benefic. Vreau să vă spun, eu am citit în Timotei, la 1 Timotei, capitolul 2, care spune așa, că există un singur mijlocitor între Dumnezeu și om, omul Iisus Hristos. Mă întreb acum, dacă există un singur mijlocitor și la Samuel a fost un mijlocitor să ajungă la Dumnezeu, de ce noi rugăciunea care s-a făcut la introducere a fost cu Maria și nu a fost cu Iisus? Cu siguranță există un singur mijlocitor între Dumnezeu și oamenii este Hristos, care e mijlocitor prin excelență. Sfinții au și rolul lor în viața noastră creștină. Referitor la Samuel, nu știu dacă Samuel a fost chiar mijlocitor, mediator. Samuel a fost mai mult însoțitor în a discerne glasul lui Dumnezeu. A fost un ajutor, să zicem, ca să poată să-și dea seama că Dumnezeu îi se adresează. Din acest punct de vedere am zis, da? Da. Deci, bun, depinde acum și terminologia folosită. Dar eu consider că Samuel, mai degrabă decât un mijlocitor, așa, prin excelență, a fost un însoțitor, a fost un ajutor, o persoană, un maestru care să-l ajute pe acest ucenic al său, pe discipul, să înțeleagă care este voia lui Dumnezeu și planul său. Credeți că a fost doar Samuel la templu sau au mai fost și alți copii dedicați din poporul ales la Dumnezeu? Și dacă au fost, despre ce să vorbești? Da, putem face o cercetare istorică să vedem cam câți copii au fost consacrați. Mai erau și alții. Acum, Biblia povestește despre cazul lui Samuel, despre chemarea, vocația lui Samuel, întâlnirea sa cu Dumnezeu. Spuneam că a fost și despre Moise, i s-a povestit și lui despre naștere, copilărie, a mai fost cu Isaac ceva, este după ce Ioan Botezătorul, Iisus Hristos în Noul Testament. Sunt genuri literare care se folosesc în Scriptură. Cazul acesta e legat de vocația lui Samuel. Îl invit pe Părintele Sebastian să meargă la cartea lui Isaia și să citească acolo unde Isaia se afla în templu și a apărut un serafim care i-a uns buzele cu cărbunele în sens de purificare, deci fiind la templu, și el a ascultat vocea Domnului care a întrebat pe cine trimit și cine să meargă pentru mine. Isaia a zis, după ce a fost purificat, iată-mă, Doamne, trimite-mă pe mine. Un exemplu, ca să nu trecem prin toată Biblia. Mulțumesc. From spending 18 years in a seminary, petrecând 18 ani la seminar, certain things became clear to me. Anumite lucruri au devenit mai clare pentru mine. First of all, the students who most engaged in formation, without exception. În primul rând, cei mai buni studenți care s-au implicat în formare, fără excepție, were there because either a priest or a lay person had told them, you should be a priest. Au fost acolo deoarece fie un preot, fie o persoană laică le-a spus, i-a sfătuit, tu ar trebui să mergi acolo, să fii preot. The call was mediated through the body of Christ. Chemarea a fost intermediată prin trupul lui Hristos. And at the moment, I always give the same advice if somebody is saying, maybe that I am called to be a priest.
Și astăzi dau același sfat cărora care zic, poate am primit chemarea să fiu preot. I send them to one of, I would say, two places. Îi trimit către unul din cele două locuri. Go to the arrivals hall. Mergi în sala de sosiri. Where people are returning from holiday. Deci la aeroport, pe care se referă, mergi la sosiri și vezi lumea care se întoarce din concedii. Or, place two, go to the checkout point of a big store at Christmas. Sau mergi la ieșirea unui mare magazin, unui supermarket, la Crăciun, la unde se iese din magazin. And if your eyes do not see crowds harassed and dejected like sheep without a shepherd, go away. Și dacă ochii tăi nu vor vedea mulțimi dezorientate și nu le vei asemăna cu o turmă de oi fără un păstor, atunci pleacă. The moment when our Lord told us to pray for laborers for the harvest was just after we were told he was, the English word is a lovely word, he was gutted for the sake of the people. His whole being was turned upside down in compassion. Nothing to do with keeping the temple going or the church going or anything else going. There must be only one motive, the people. Și în momentul în care Iisus a spus mergeți pentru că sunt turme fără păstori, a folosit un termen în engleză, nu cred că reușesc să-l traduc exact în românește, a fost într-un fel sugrumat, să spun, sau prins, așa cum a venit, prins de gât. Și la asta se referă, că era un moment crucial și atunci, ca și acum. We've tried for many years to promote vocations by talking about we have fewer religious or fewer priests. I'm saying, forget that. Am încercat de multe ori la promovarea vocațională să spunem că avem din ce în ce mai puțini religioși și din ce în ce mai puțini preoți. Și eu zic mereu, uitați despre asta. Just look around. Ceea ce trebuie să faceți este doar să vă uitați, să observați lumea înconjurătoare. And a vocation based there is secure because that people will be always there. Și o vocație bazată pe a privi lumea înconjurătoare este o vocație sigură, pentru că oamenii vor fi mereu acolo pentru noi să-i privim. If you find you're having a difficult day, go out to the house and walk the streets. Dacă ți se întâmplă să ai o zi grea, o zi dificilă, doar ieși din casă și mergi pe stradă și observă mulțimile. When you arrive home, your vocation will have been renewed. Și astfel vei ajunge să vezi că vocația ta va fi reînnoită. Thank you very much. Acum, dacă este cineva care are o întrebare pentru domnul Mixici, aș vrea să întreb eu înaintea celorlalți. Ținând cont de două premize, avem nevoie de comunicare, deci avem nevoie să comunicăm. Pe de altă parte, manipularea este prezentă în fiecare etapă din viața noastră. În copilărie, părinții ne manipulează, ne dau ciocolăți dulce să facem ce cred ei că ar trebui. Profesorii de multe ori ne constrâng prin diferite metode să asimilăm informații. Contextul pe care l-ați subliniat ca fiind semnificativ în alegerile noastre, de multe ori ne condiționează. Și atunci, legându-mă de titlul conferinței, partea comportamentală, există un comportament care ar putea să fie mai bun decât celelalte pe care să-l punem în joc în
cadrul rețelelor sociale, cât timp navigăm pe rețele. Este un comportament, să zicem, identificat, individualizat, ca fiind mai bun decât celelalte. Sau ce comportament să avem când navigăm pe rețele sociale. Cred că răspunsul e nu există. Dacă întrebarea se referă la cum e mai corect să trăim în lumea aceasta a rețelelor sociale, răspunsul probabil e similar cu cum e mai corect să trăim în lumea reală până la urmă. Există un fenomen constatat larg, că mulți, atunci când acționează online, sunt mai dezinhibați, mai egoiști, fac mai mult rău decât ar face în lumea reală. Există această senzație de anonimitate și poți să te adăpostești. Realitatea e, după cum bine știți, că orice poate fi tracked down, orice IP poate fi identificat, absolut orice IP. Trebuie să ai cunoștințe de hacking ca să-ți ascunzi urmele pe internet și atunci e complicat. Deci e o altă iluzie în care avem impresia că suntem. Dacă întrebarea se referă cum să evităm să cădem victime ale manipulării atât online cât și în comunicare, România cred că este una dintre țările în care manipularea mediatică este cea mai eficientă. Sunt puține fabrici în România la ora actuală mai eficiente decât fabricile mediatice, mai eficiente în a produce, iar din păcate ce produc multe fabrici mediatice în România la ora actuală e manipulare. Și o spun și o pot demonstra oricând. Deci dacă e vorba să încercăm să ne ferim de a fi manipulați, fie mediatic, fie online, cred că cunoașterea e cel mai bun antidot. Iar al doilea antidot, la fel de bun, știți că uneori unele tratamente foarte bune sunt compuse din 2 medicamente, exact ce a spus și arhiepiscopul chiar questioning. Întrebați, puneți întrebări. Cineva care nu pune întrebări și... Bine, nu aici. Cineva care nu are dileme și nu-și pune întrebări, e cum bine zicea, citesc tot timpul pe domnul Pleșu pe chestia asta, conceptele, certitudinile sunt cadavre de îngeri. Oamenii vii, exact cum a spus și excelența sa, întreabă tot timpul, nu sunt încremeniți. Și nu poți întreba și nu poți fi curios decât dacă cunoști. Și cunoașterea e un antidot important. Cum vă explicați că România și-a dezvoltat aceste fabrici? Istoric. Nu cred. Ba da, pentru că în perioada comunistă, propaganda comunismului a fost o ideologie care a excelat în multe rele, unul dintre ele fiind o propagandă extrem de eficientă. Propaganda poate fi folosită să schimbe inimile și în bine și în rău. Depinde de obiectivul celui care o folosește. Dar comunismul este una dintre acele sisteme care a știut foarte bine să folosească acest instrument și evident, mulți dintre cei care au învățat această meserie foarte bine înainte de 89 trăiesc și acum. Dacă vă uitați, o bună parte dintre vedetele media, liderii unor televiziuni importante din România
vin din acea epocă și au lucrat în acea epocă. Lumea nu știe, a uitat, nu o să mă apuc să dau nume din delicatețe, dar foarte mulți dintre ei au fost propagandiști în instituții comuniste, au condus ziare comuniste, au fost educați la facultățile de propagandă comunistă și așa mai departe. Oameni acum celebri și pe care îi putem vedea aproape zi de zi în anumite studiouri de televiziune. Deci, asta cred că e răspunsul. Mai există o întrebare? Mai multe? Da, sunt un folositor frecvent al rețelelor sociale. Mulțumesc. Sunt un folositor frecvent al rețelelor sociale, în special Facebook, și mă gândeam care este pericolul cel mai mare pe calea fidelizării urmăritorilor deja câștigați. Schimbarea noastră de comportament social raportat la momentul când i-am câștigat ca urmăritor sau urmarea unei consecvențe a comportamentului care duce la pedepsare? Sau altceva. Adică întrebarea e cum îi poți pierde mai eficient? Ce trebuie să evităm ca să nu-i pierdem? Ca să nu-i pierdem. Ca să nu-i pierdem, da. Cred că depinde foarte mult și de Facebook-ul, dacă vorbim în mod special despre Facebook, spre deosebire de alte medii virtuale, după cum bine știți, de-aia e și de așa mare succes, mimează foarte bine lumea reală și țesutul social real. Celebrele bule de pe Facebook există de altfel și în realitate. Sunt puțini dintre noi care reușesc să navigheze între bule diferite, altfel majoritatea trăim așa ca într-un acvariu în care ne întâlnim în fiecare zi cu aceiași pești, împărțim și mestecăm aceleași idei. Facebook-ul este ceva de acest gen. Așa ca să încerc să răspund la o întrebare foarte complicată care ar necesita o zi, două, probabil, de discutat. În speță, prin felul în care e alcătuit Facebook-ul, oamenii stau și se uită la tine și te urmăresc din două motive. Fie pentru că îi șochezi, fie pentru că le confirmi niște păreri. Recomand aici să citiți despre confirmation bias, care e un fenomen psihologic pe care îl trăim fiecare dintre noi. Avem niște credințe, de pildă, să spunem eu, cred că Romanul este capitala Ucrainei și am această credință puternică și atunci voi da foarte multă greutate argumentelor și poveștilor care confirmă credința aceasta mea, deși ea nu e adevărată și evident falsă. E de pildă, de aceea e atât de complicat să discuți cu oamenii care sunt foarte anti-vaccin sau, mă rog, înțelegeți în ce direcție merg. Deci, rămâne cumva să alegem între aceste două verbe, a șoca sau a confirma. Adică a cânta în struna mulțimii. E și o dilemă a mea. Dacă ești însă dispus să riști, atunci încerci să fii cât mai sincer, cu riscul de a pierde pe mulți. Și, din nou, ceea ce a zis mi-a plăcut foarte mult, intervenția excelenței sale, mai mult decât adevărat, a observa. Nu sunt foarte mulți dintre noi care au darul, fiecare avem talanții noștri și darurile noastre, dar darul acesta de a observa lucruri pe care alții nu le observă e mai rar și necesită atenție și efort. Ăsta iară e un lucru care cred eu că interesează, dar astea două verbe necesită asumarea riscului de a pierde câteva sute și a câștiga câteva zeci sau poate mii, depinde
Mai există alte întrebări? Da. Domnul Teodor Barconski numea Facebook-ul fabrică de narcisism. Sunteți de acord cu asta și dacă da, dacă există vreun antidot? Da, cu siguranță. Este principalul cârlig și probabil principalul ingredient al Facebook-ului. Antidot. Există un antidot că iarna e frig și nu ne place asta. Vedeți, sunt unele fenomene absolut... E foarte greu să lupți cu ele și atunci cred că recomandabilă este o atitudine de genul schiorilor sau surferilor. Un surfer nu se luptă cu valul, ci așteaptă și pândește momentul oportun ca să se cațere pe el și să-i folosească energia. La fel, un schior nu se luptă și nu încearcă să nu alunece, ci folosește geografia și panta și energia declanșată de cădere, pentru că schiatul, până la urmă, e o cădere liberă, pentru a căpăta viteză. E vorba de a călări și de a folosi o energie care există și ți-ar lua foarte mult efort ca să o învingi. În schimb, ești mult mai întâi un fel de atitudine a lui David atunci când se luptă cu Goliat. Dar da, cu siguranță Facebook-ul este un mediu unde narcisismul e probabil un ingredient capital, dar asta poate fi folosit în scopuri bune și foarte utile. Pentru că poți să fii narcisist în privința calităților și a lucrurilor pozitive și să folosești asta în a da exemple pozitive și a răspândi povești pozitive, sau gol și așa, cumva inutil. Mai este cineva? Listen, if you would. But he understands. Yes, oh sorry, yes. Interestingly, as Lucy knows, I have many young friends at university, and they've told me, do not go on Facebook. That is not you. Very interesting. So your style is something else. But the second thing, and again, the question was, how do you avoid the narcissism thing? And I've become aware, I mentioned reading The Economist, the last issue, two small articles about something which sounds like nothing. It's about the place of gambling and the effect on sport. It pointed out that 4 of our principal teams in England are now sponsored by gambling. And when we watch television at home, if we watch big games, all the advertisements during the game are about gambling. And gambling has become one of the most dreadful scourges on our society. And there's growing pressure to use cameras to determine whether the referee has made the right decision. And I keep sharing with my friends, it's nothing to do with the game, it's to do with gambling. And I always say, you've got to keep aware. And if things make you ask a question, ask a question. But it's interesting that overlap there is now between sport, advertising, and another example, you may correct me, but I did a course about broadcasting, and I was very surprised when one of the experts said, do you know what mandate is given to a commentator for a sporting event? They are employed to make sure nobody switches the television off. They must not describe the game. And I often apply the exercise as I turn the sound off. I think this is rubbish. Turn the sound up, they're all excited. But their job is precisely because people are paid to have their names on shirts. But I think there's a hugely complex world which I think enslaves us. But
we can only have 1 or 2 to break through. Thank you for your question. Da, deci, excelența sa a atins un punct despre care cumva am vorbit mai devreme, și anume această industrie, o parte din ea, cea care este ocupată cu un termen foarte bun, intraductibil în română, infotainment, deci nu e informație, nu e nici distracție, ci este distracție camuflată în informație. E ceea ce vedem noi la televiziune foarte des în România. Scopul principal și obiectivul principal al lucrătorilor acolo este, cum v-am și spus, retenția. Adică să te facă să nu schimbi canalul, exact ce spunea excelența sa. Da, care este antidotul la asta? Din nou, e vorba de cunoaștere. Atâta timp cât știm asta, putem controla. Nu mai știu exact de unde provine vorba asta, dar e foarte reală. Dacă poți da nume unui rău sau unei boli, atunci pe jumătate ai vindecat-o. Dă-i un nume. Nu poți să-i dai nume decât dacă o cunoști. Decât dacă te educi în privința felului în care funcționează. Cealaltă atitudine, a respinge integral tot ce ține de asta, cum am mai spus, cred că este o atitudine la fel de greșită, pentru că aceste instrumente în același timp oferă și niște oportunități extraordinare de a face bine. De a face foarte mult bine. Plus că e foarte complicat ca să te opui unui progres al societății care e similar cu ce a fost Gutenberg, cu ce a fost descoperirea mașinii cu avut. Asta este astăzi și online cu tot ce înseamnă el. Dar knowledge, I guess, knowing about things and knowing that this kind of things happen and knowing how they are thinking and how they are trying to, yeah. I mean, they are doing in fact their job. But if you know how all these mechanisms, if you are aware of them, I think it's much more important to be aware of them. You can have a quite effective antidote. Mulțumim frumos. Cam atâtea pentru ce privește întrebările legate de a doua conferință. Doar 2 întrebări pentru excelența sa, dacă există. Sua Eccellenza mi permette una domanda. Lei ha fatto riferimento a tanti maestri che lo hanno aiutato in un certo senso. E come facciamo oggi? Sembra che manchino, diciamo, questi maestri che ci guidino nel nostro discernimento quotidiano. I said at the beginning, my reflection, I thank God because those people were there. Am spus la începutul reflexiei mele că îi mulțumesc Domnului deoarece acei oameni erau acolo pentru mine. I did not choose them. Nu i-am ales eu. Pure gift. A fost pur și simplu un dar bun. But their works are still there, and interestingly, the professor at the Gregorian University today, Jerry Whelan. Dar tezele lor sunt acolo și interesant că un profesor la Universitatea Gregoriană de astăzi, a zis numele meu, who is the main expert about the man I spoke about, Bernadin. este cel mai mare expert asupra teologiei profesorului la care s-a referit în conferința sa. He is working on a reflection to show that the method of the man we call Francis is the method of Bernadin. Lucrează la o teză pentru a arăta că omul pe care astăzi îl numim Francisc, se referă la Papa Francisc, este un
să spunem, urmărește sau preia foarte mult din teologia lui Bernard Duma, despre care a fost profesorul episcopului. And to give two examples of where we are invited to live that, but one of them is the cause of tension. The Pope's method for the Synod on marriage and family life was not start there and work down, but tell me what it is like where you live. Și pentru a vă da un exemplu, este exact ceea ce Papa Francisc a făcut la sinodul pe care l-a avut pentru familii și căsătoriți. Nu a zis, haideți, nu a dat direcția de a începe de sus și a ajunge jos, ci le-a propus tuturor, haideți să vedem ce se întâmplă acum, să vedem cum este acum, în societatea de astăzi. The tension, I believe, at the moment in the Church is not about one or two statements, it is about method. Tensiunea care eu cred că acum există în biserică nu este neapărat asupra unor propoziții, unor fraze, unor, știu eu, descripții, ci este asupra metodei. And because it is from here up, the critical word is discernment. Și deoarece este de jos în sus, cuvântul critic este discernământ. The second example is where I ended. I have a relative who works in the Department of Energy in the government in England. Și al doilea exemplu este, am o rudă care lucrează în departamentul energetic în guvernul englez. And he pointed out to me, Laudato Si is the most comprehensive document available on ecology, because it includes science, economics, and poetry and music. Și Ruda i-a spus preasfințitului că documentul Papei Francisc Laudato Si este cel mai complet document care există în biserică, deoarece cuprinde, a zis deja, mai multe, muzică, poezie, ecologie și economie. So, there is hope. Așadar, există speranță. Grație, Excelența. Doar o singură întrebare. Domnul Vlad Mixici vrea să adreseze. Ziua. O spun în engleză și voi tradus în limba română, ca să fie foarte direct să mă fac înțeles. Haideți să înțelegeți. Cu ocazia asta, permiteți-mi, la numele meu și al dumneavoastră, să salut pe domnul Ilian Murai, membru în Parlamentul României. Mulțumesc. So, a question to the Archbishop. Thank you for being so open on the duty of the youngsters on asking questions. I have a Catholic background. I've been educated here, and thinking back of the time of my education, and thinking back of the time I participated in such events, asking questions wasn't the norm. So I'm thinking the following: one of the values of our faith is to be sincere. On the other hand, there is a lack of culture of asking questions, though the big elephant is in the room. So where does this culture of hiding the most important questions come from? And I'll translate this in Romanian. Pe foarte scurt, da, sunt un fost elev al Liceului Franciscan, sunt educat în spiritul de aici, am participat ca fost elev la multe sesiuni academice și totuși i-am mulțumit episcopului că a ridicat problema punerilor întrebărilor de către tineri, pentru că observ că în mediul religios sau catolic, ideea de a pune întrebări controversate este foarte mult pus în contrast cu ideea noastră de a fi sinceri față de problemele care ne preocupă. Și avem, așa zisul, marele elefant din cameră, pe care nimeni nu-l abordează. De unde vine cultura asta a nu pune întrebările controversate în situațiile și în mediile academice de cercetare? Thank you.
The first part I can handle. You might need to give the second part of the question. The first part, why no questioning? Prima parte, de ce nu sunt întrebări, nu se pun întrebări? It is rooted, I think, in what was called the modernist crisis at the end of the 19th and beginning of the 20th centuries, where the mood became fear, do not ask questions. Așadar, cred că răspunsul la de ce nu se pun întrebări este datorită perioadei care a fost la sfârșitul anilor 90, începutul noului mileniu, și anume se referă la frica de mood of? Sorry? What mood? Modernism. Modernism. Frica de modernism. No, modernism, yeah. And to apply it to where I live now, we are 4 priests, similar ages. When we speak about our formation, I realize mine was quite different from theirs. Și ca să dau un exemplu real, în casa în care trăiesc, suntem 4 preoți de aproximativ aceeași vârstă, dar când vorbim între noi despre formare, eu realizez că formarea a fost un pic diferită de a lor. The other 3 tell me we were never encouraged to ask questions, but because it happened that Bernard Lonergan was in Rome when I was in Rome, I asked questions. Dar, deci, de exemplu, ceilalți preoți povestesc că ei niciodată n-au fost încurajați să pună întrebări, însă eu, zice preasfințitul, datorită faptului că m-am nimerit a fi în Roma în timpul lui Bernard Lonergan, am fost încurajat să pun întrebări. But I also have the sort of restless mind. I sometimes get very angry with it and want to go to sleep. Totodată am și eu o minte care nu se odihnește. Mă enervează mintea mea, și pentru că mereu îmi pune întrebări și pot să o opresc doar prin a duce la culcare. But if you want a word of affirmation about questioning, I hope that when St. John Paul II made me a bishop and an archbishop, and when Pope Benedict put me on the Interreligious Council, and when he named me to attend the synod on the church in the Middle East, he knew I was a questioner, but he still let me. Și ca să răspund și la întrebare, eu cred că atunci când Sfântul Papa Ioan Paul al II-lea m-a făcut episcop și apoi arhiepiscop, atunci când am fost numit a face parte din Sinodul Episcopilor pentru bisericile din Orientul Mijlociu, a fost pentru că am fost un tip care a pus întrebări. Okay, I have a very brief question. Still, it's a complicated one. Am o mică întrebare, dar este una complicată. It's a matter of fact that people, crowds, are loving certainties and answers. So because of that, the media usually gives them that, even if it's not always true, even if generalizing miss many nuances. So how can, what are your thoughts on trying to present to your friends, to the people, to the crowds, more questions and making them think and ask themselves, comparing with this fascination of giving people answers and certainties? E mult mai de succes și mai eficient și pentru un om media și pentru un predicator în biserică, pentru oricine vorbește în fața mai multor oameni, să ofere certitudini și răspunsuri. Pentru că asta așteaptă foarte mulți dintre noi. Eu personal cred că e mult mai util să oferi întrebări
și să ne ajutăm împreună să gândim mai mult și să ne ajutăm împreună să răspundem împreună la întrebările astea. Problema e că o astfel de strategie, asta a doua, e neputincioasă în fața primei strategii. Și l-am întrebat pe excelența sa cum poți să administrezi. Adică eu, de pildă, dacă aș începe să vă prezint dumneavoastră o mulțime de incertitudini și întrebări și după mine ar veni cineva care v-ar da numai răspunsuri și v-ar mângâia pe cap și v-ar zice, vai, ce frumoasă e lumea, l-ați iubit mai mult pe al doilea și l-ați ascultat mai mult pe el decât pe mine. Ca să fiu foarte direct. I think I mentioned in what I shared with you, I'm always honest. If you wish to be engaged in the issues of justice and peace, it is very, very hard work. Cred că deja am împărtășit cu voi la conferința mea. Sunt foarte onest și vă spun că dacă vrei să te implici în munca pentru justiție și pace, asta e very, very hard work. Este o muncă foarte, foarte grea. Our media in England, printed media, with the exception of The Economist, is useless. Practic, de exemplu, la noi în Anglia, media tipărită, cu excepția ziarului Economistul, este în zadar. Deci toată media tipărită este în zadar. When I am being a bit uncautious, we used to have the London Times. There is another newspaper called The Sun, which always has a picture of a naked lady. Și ca să fiu un pic mai... I don't know how to translate uncautious. The Times. No. The... imprudent. Să fiu un pic mai imprudent. Yes, yeah. Uneori am mai citit The Times, dar la noi în Anglia sunt acestea. Este The Times, timpul, și mai este The Sun, soarele. Acest jurnal The Sun are totdeauna pe prima pagină o doamnă, o domnișoară dezbrăcată. Both are now owned by the same person. Deși The Times era un ziar serios și The Sun este un ziar, să spunem, de cancan, totuși, acum, amândouă aceste jurnale sunt ținute de aceeași persoană. Practic, patronul este același. So the advice I give is, the Times is the Sun without the benefit of the root picture. Așadar, ceea ce eu sfătuiesc acum este, practic, The Times, care se considera în lume un ziar serios și este, practic, celălalt magazin de cancan, The Sun, doar că nu are poze urâte. So it is a big one. Touching perhaps the Franciscans here, the novices, they will have heard, I think, we have a difficulty at home now that a significant number of those offering to go forward to ordination are very extreme in their conservative views. Ceea ce vreau să împărtășesc despre ce se întâmplă la mine acasă este că acum tinerii care decid să meargă la seminar sunt în general dintre cei care sunt foarte, foarte conservatori. I am told, I will not give the name of the seminary, on the night Pope Francis was elected, a group of students were very angry because they had said the only hope of the church is Cardinal Burke. Mi s-a spus, nu voi da numele seminarului, că atunci când, în noaptea în care Papa Francisc a fost ales papă, acești seminariști au fost foarte, foarte supărați, deoarece nu a ieșit papă cardinalul Burke, who is extremely conservative. Care este foarte, foarte conservator. Este un cardinal din America. But I think what we're addressing is insecurity. Dar cred că ceea ce trebuie să adresăm este insecuritatea. And my conviction is you do not address deep insecurity by simplistic attitudes. Însă, punctul meu de vedere este că nu poți să previi neliniștea profundă prin
By simplicity? Simplistic answers. Prin răspunsuri simpliste. So, again, it's a long journey. Din nou este un drum lung. All my understanding, as I said when I was teaching theology, I was determined nobody could say we have finished. Practic, toată înțelegerea mea, și mai ales atunci când predam teologie la seminar, a fost să le spun studenților că nu au cum să zică am terminat. I think Lucy will be able to say yes to this. Time I have spent with young people in our own diocese, I have found that they are excited by a journey. As long as you have, it's the confidence that so far the journey has not been negative but growing. They will come with you. Și vreau să mărturisesc că, cel puțin despre tinerii din dieceza în care am activat, este că ei sunt entuziasmați asupra unei călătorii, atât timp cât călătoria nu este neapărat a priori din prima negativă, ci este deschisă. Nu știu dacă am... E creștere, da? E în creștere. Deci ei sunt în creștere. And I also find, if I'm honest, there are many more people, not a good word, ordinary people who are hungry for strong meat. They do not strong meat. They do not want froth. Și cred că sunt foarte mulți oameni obișnuiți care sunt înfometați de carne puternică. Ei nu vor, să spunem noi, nu vor un mizilic, vor o carne bună. Cam așa. And a caution for many of us in this room, especially women. They ask questions. Și o atenție deosebită, mai ales pentru cei din această cameră, este faptul că femeile pun foarte multe întrebări. Yes, and that is again, so we try and respond, but it's going to be a long. I've always said, after a council, it takes about 300 years for the council to bend down. Și eu întotdeauna spun că după un conciliu, ai nevoie de aproximativ 300 de ani ca să asimilezi ceea ce s-a dezbătut la conciliu și s-a stabilit. Cred că nu mai există alte întrebări. Siguranță. În cauza foamei. Mulțumim cunoscător tuturor invitațiilor noștri pentru competența și disponibilitatea manifestată. Orice conferință, știm bine, oferă multe răspunsuri, dar și multe provocări. Așadar, ne mulțumim nu doar pentru răspunsuri, dar și pentru provocările pe care le-au făcut să se nască în noi. Așa? În vederea unui discernământ cât mai matur și responsabil. Mulțumesc fiecăruia dintre voi pentru interesul manifestat. Ne revedem la ora 15 pentru a doua parte a simpozionului nostru. O după-amiază plăcută tuturor!